această seară că noi te vom ridica mâinile. Și doresc ca acest lucru să facem în această seară. Așa cum David stătea în fața unui uriaș și spunea, tu vii înaintea mea cu o sabie și cu un scut. Eu n-am o sabie, n-am un scut, dar l-am pe Dumnezeu de partea mea. În această seară, nu știu ce goliat aveți în viața dumneavoastră cu care vă confruntați. Nu vă cunosc pe mine, nu știu problema cu care vă confruntați. Poate să fie o boală, care de la medic să fie incurabilă. Dar în această seară vă provoc să faceți un lucru. Să veniți în numele Domnului Iisus Hristos. Așa cum David a spus. Eu vin în numele Domnului Iisus. N-am nicio sabie, n-am niciun scut. Dar îl am pe Dumnezeu care este scut. Îl am pe Dumnezeu care luptă pentru mine. În această seară, haideți să ne rugăm pentru problemele din viața noastră. Dacă bătrâneții este prea grea, rugați-vă Domnului. El poate să dea putere în această seară. El poate să ridice. Dacă sunt păcate în viața dumneavoastră, rugați-vă. Numele Domnului Iisus Hristos să ne dați în rugăciune. Avem cerul deschis în această seară. Prin Iisus Hristos.